Hai! Da! Da! S-a apucat de însuși, o renovezi, da. Da, mă, cum rău de ce vreau. Mai mult, Alina? E bun. Să-mi punem un sărut. Lasă-l văd să ridiceți. Mă arăt, că nenorociți să te aplică așa. Nu mai face, bă! Ai văzut ăsta-i salv. Îți place? Mi-e rău. E frumos, nu?